liniștită, nici o clipă. Încrederea în tine este importantă, dar uneori ai nevoie de ajutor ca să te ridici. De aproape 30 de ani la Clinica Sante investim în cele mai noi tehnologii și în oameni. Oameni care oferă încredere prin grija față de semeni. Aici găsești servicii de top, rezultate precise și prețuri excelente. Oriunde ai fi, Clinica Sante e alături de tine. Bunătatea naște încredere. Carrefour prezintă Rebeli în bucătărie cu Laur din Cluj. Ce auzi tu, îți descriu eu. Curcan rumenit la cuptor cu mere caramelizate și un strop de oțet balsamic. Ceva fin, fain, ca n-ardea. Susținem bucătăria românească cu toți rebelii din ea. Până pe 4 octombrie ai pulpă superioară de curcan Peneș, 100 de grame la 2,90 lei și mere Red Delicious românești la 3,99 lei kilogramul. Carrefour. Ești pe 5,89 FM și ascultă. Și acum, știrile orei 5:89. Extraordinar! Numărul 5,89! 5,89% este semnul să te muți la casa ta sau să refinanțezi creditul imobiliar pe care l-ai deja. Cu creditul BRD Habitat ai dobândă fixă 3 ani de doar 5,89% și zero cost de evaluare a imobilului. Detalii pe brd.ro. BRD. Tu ești viitorul. Atât de fresh și atât de ieftin. Pe 2 și 3 octombrie Kaufland îți oferă Diana cârnați trandafiri cu doar 12 lei 49, Ca Favorites Grana Padano cu doar 13 lei 49 și Leonsteiner bele la doză cu doar 1 leu 69. Kaufland. Atât de ieftin? Atât! Între 27 septembrie și 3 octombrie la Kaufland primești 50 de bani sub forma unui voucher de cumpărături pentru fiecare PET, sticlă sau doză colectată. Veste bună pentru agricultori, constructori, producători și transportatori. Pentru plățile în avans efectuate online cu cardul Visa, ai carburant Angro livrat în 24 de ore, oriunde în țară. OMV Petrom Instant Pay, în premieră în România. Un serviciu de plată online cu cardul, oferit în parteneriat cu Visa. Intră pe site-ul petrom.ro, categoria vânzări Angro, pentru a cere ofertă personalizată. Dar ce pizza e asta? E o rețetă specială. Pizza cu ce avem prin frigider. Iar în unele cărți de bucate o mai găsești sub numele de pizza ca la noi acasă. Chiar e bună! Păi da, dacă lași ingredientele, oricare ar fi ele, să se rumenească sub un strat apetisant de mozzarella de laco, iese o mare pizza cu un mare gust. Înainte să faci cumpărături, hai să faci o pizza cu ingredientele pe care le ai la îndemână. Gustul e garantat dacă pui multă mozzarella de laco. Ia de la de laco! Europa FM, ora 16. Știrile sunt prezentate de Mihai Bucureșteanu. Bine vei, Mihai! Bună ziua, bine v-am regăsit. Încă o persoană rănită în tragedia de la Crevedia și-a pierdut viața, era internată într-un spital din Germania. Luna octombrie a început cu un val de căldură în Spania, unde temperaturile au spulberat recordurile. Datele meteo de la noi acum, la noapte, cer variabil cu ușoară intensificare ale vântului pe litoral. Temperaturile minime vor fi cuprinse între 4 și 15 grade, mai scăzute în depresiunile din estul Transilvaniei, spre 1 grad 2. În București, la noapte, temperatura minimă coboară spre 9 grade la periferie. Accident cu un microbuz plin de copii la Deveselul, județul